Eveniment de mare și plăcut, Ziua României. Într-o familie așa de frumoasă și de frunte, socot eu la excelența sa, doamna Eleonora Moldovan, consul general, și la domnul Rugina, ce ne-a invitat, și le zicem mulțumesc din suflet pentru invitație, desigur. Doamna Eleonora, permiteți-mi, vă rog, din partea tuturor țărâncuțelor, să vă recit o mică poezie, dacă se poate, așa puțin de relax, nu special pentru dumneavoastră. Aș vrea cu un vers să te mângâi de Ziua României în acest an. Tânără și înțeleaptă să rămâi, excelență consul general. Aș fi eu foarte bucuroasă să primiți un braț de flori strânse din partea mea și a țărâncuțelor. Mulți ani fericiți noi vă dorim, toată viața, nu numai în acest an, că toate vă stimăm și vă iubim, doamnă Eleonora Moldovan. Iar dacă întâmplător în viața ta furtună grea îți va ieși în cale, să poți lupta învingător cu ea, chiar de ți-o fi și în suflet jale. Să poți cu o blândă singură privire să-ți luminezi cărarea scurtă grea, simțind în suflet mare fericire și cu capul sus să mergi pe ea. Iar dacă soarta te va lovi cândva și de pe o treaptă vei fi căzută și mâna dreaptă nu vrea nimeni să ți-o dea, să poți răbda nădăjduit tăcută. Mai des să întâlnești drumuri care în veac n-ai vrea să le sfârșești, să te simți mereu om de valoare și nici când să nu te mai grăbești. Îți mulțumesc eu mult, Maria ta, că stai de vorbă și cu mine. Și când ne-am întâlnit pe undeva, nici când nu ți-a mai fost rușine. Să vezi cândva și locuri unde ajunsă n-ai vrea în veci să pleci, să-i poți iubitului răspunde că vrei cu el să te petreci. Să ai cândva și stări din care ce în veci ai vrea să nu mai ieși, să simți virtuta lui cea mare și soțul mereu să-ți iubești. Drumul vieții Dumnezeu să-ți-l păzească și peste tot să-ți fie veghitor, ascultându-vă mereu el rugăciunea și să-ți dea a lui scump ajutor. Trăiască România, trăiască tricolorul, trăiască limba noastră și tot întreg poporul. Iar acum dați-mi voie, împreună cu toate țărâncuțele, să vă cântăm un cântec de mult care cântau și străbunii noștri.